Bună ziua și bine ne-am reîntâlnit în anul 2018, fiind prima ședință la care participăm împreună. Dați-mi voie să vă urez un an 2018 plin de sănătate, de bucurie, de fericire și numai împliniri. Și să sperăm că o să avem parte numai de ședințe liniștite, cu discuții în contradictoriu constructive. O să țină locul domnului președinte astăzi. Domnul președinte se află la Guvernul României să semneze un contract de finanțare pentru achiziția unui computer tomograf și a unui computer RMR pentru Spitalul Județean de Urgență. Din 31 de consilieri județeni sunt prezenți 28 astăzi. Declar statutară ședința extraordinară publică din data de 9.1.2018. Haideți să începem prin aprobarea ordinii de zi. Dacă toată lumea a intrat în posesie, cine este pentru? Împotriva, abțineri. Mulțumesc mult. Trecem la primul punct pe ordinea de zi. Aprobarea procesului verbal al ședinței publice extraordinare din data de 11 decembrie 2017. Cine este pentru? Împotriva, abțineri. Mulțumesc. Punctul numărul 2 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind acoperirea definitivă din excedentul bugetului local și al deficitului secțiunii de funcționare și de dezvoltare pe anul 2017. Doamna Stâmbulescu. În anul 2017, prin hotărârea Consiliului Județean numărul 175, s-a aprobat utilizarea excedentului bugetului local ca sursă de finanțare a cheltuielor secțiunii de dezvoltare în limita sumei de 27.015.000 lei, iar prin hotărârea Consiliului Județean numărul 182 s-a aprobat acoperirea temporară a golurilor de casă provenite din decalajele între veniturile și cheltuielile secțiunii de funcționare în limita sumei de 12.000 lei. Pe parcursul exercițiului bugetar al anului 2017 a fost utilizată în acest sens suma de 9.981.364,75 lei ca sursă de finanțare a secțiunii de dezvoltare și suma de 11.537.443,39 lei pentru secțiunea de funcționare. În conformitate cu ordinul Ministrului Finanțelor Publice pentru aprobarea normelor metodologice privind încheierea exercițiului bugetar al anului 2017, numărul 3244, conturile de venituri și de cheltuieli ale celor două secțiuni se închid prin contul de excedent al celor două secțiuni în speța noastră, rezultând că la finele anului secțiunea de funcționare înregistrează un excedent în sumă de 11.337.422,17 și după efectuarea operațiunilor de închidere un deficit de 200.021,22 lei, iar secțiunea de dezvoltare înregistrează un excedent de 1.154.835,06 lei, iar după efectuarea operațiunilor de închidere, un deficit de 1.826.529,69. În acest sens am întocmit proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc. Dacă sunt discuții? Dacă nu, supun la vot acest proiect de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri. Vă mulțumesc. Trecem la următorul proiect de ordine de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea aderării Comunei Roata de Jos din județul Giurgiu la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Iluminat Public Eficient. Doamna Cioacă. Prin hotărârea 1173 din 28 iulie 2010 a Consiliului Județean Giurgiu a fost aprobată asocierea județului Giurgiu cu unitățile administrative teritoriale din județul Giurgiu în vederea constituirii Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Iluminat Public Eficient. Prin hotărârea numărul 68 din 27 octombrie 2017, Consiliul Local al Comunei Roata de Jos a aprobat aderarea acestei comune la asociație. Ținând cont de prevederile statutului asociației în cadrul adunării generale a asociațiilor, reprezentanții unităților administrativ teritoriale, membre, votează aderarea noilor membri doar în baza unui mandat special. Prin urmare, este necesară aprobarea aderării Comunei Roata de Jos, precum și mandatarea domnului Crețu Gabriel, reprezentantul județului Giurgiu, în adunarea generală a asociației,
iluminat public eficient pentru a vota în cadrul adunării în sensul aprobării aderării Comunei Roata de Jos și pentru a semna actele adiționale la statut și actul constitutiv al asocierii. Mulțumesc, dacă sunt discuții. Domnule președinte, nu particip la vot la acest punct. Mulțumesc, s-a consemnat. Hai să votăm. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Mulțumesc. Următorul proiect de hotărâre privind promovarea temporară a doamnei Neacșu Sorina Mihitela pentru exercitarea funcției publice de conducere de director general al Direcției Generale de Asistență Socială și Protecție a Copilului Giurgiu. Doamna Ionescu? Având în vedere faptul că funcția publică de conducere de director general al Direcției Generale de Asistență Socială și Protecție a Copilului este vacantă, în vederea asigurării conducerii acestei direcții, am solicitat avizul la NFP pentru promovare temporară pentru doamna Neacșu Sorina Mihitela pentru o perioadă de 6 luni. Vă mulțumesc. Dacă sunt discuții? Dacă nu sunt, propun să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Și ultimul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind promovarea temporară a domnului Ion Violini pentru exercitarea funcției publice de conducere de director executiv al Direcției Județene de Evidență a Persoanelor Giurgiu. Doamna Ionescu? Aceeași speță este și în cazul funcției publice de conducere de director executiv, exercitare temporară pe o perioadă de 6 luni cu avizul Agenției Naționale a Funcționarilor Publici. Dacă sunt discuții și aici, dacă nu, supun la vot. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Vă mulțumesc. Ordinea de zi a fost parcursă. Declar închise lucrările ședinței extraordinare din data de 9 martie 2018. Vă mulțumesc.